Am început cu un salariu de 2000 de lei și mi se părea că ne descurcăm. Primul an, nu numai că nu am făcut niciun ban, am împrumutat bani. Cred că a fost un concediu în 20 de ani. O să găsești soluții, o să te împrumuți de bani dacă e nevoie să lucrezi mai mult. Nu o să-ți plătești ție salariul. După perioadele astea de câțiva ani de zile, am divorțat. Am ajuns și acolo din nefericire. Ne-a afectat în mod cert toată harababura asta. Numele meu este Răzvan Matache, sunt berar și asociat al Bere Artizanală Ironic. De când am deschis, acum 5 ani de zile, numărul de sortimente de bere a crescut de la 24 până la aproape 60 de beri diferite. Stăteam acolo singur și aveam o vânzare de 2 beri, în cazul în care o aveam și pe aia. Mici conflicte cu vecinii, mari conflicte cu vecinii, nu vrei să pierzi banii altcuiva, dezamăgitor, ca să nu zic trist. Singurul lucru care te ține constant motivat este luminița de la capătul tunelului.